Este noapte. Te-ai spălat pe dinți, ți-ai pus chiloții de somn și te-ai băgat în pat. Și nu poți să adormi. Deși rulează în fundal deep sound waves for good sleep. Nu funcționează, nu-i așa? Vrei să știi de ce? Din două motive. 1. Încă nu ai dezvoltat abilitatea de a fi tu stăpânul gândurilor tale și nu invers. Toate gândurile alea care roiesc în jurul minții tale te cam țin treaz, așa-i? Ai putea să le lași să plece. Le-ai putea lăsa să plece. Da. 2. Corpul tău este în stres. Corpul tău secretă în continuare hormoni de stres, deși nu e niciun pericol în camera în care ești, nu-i așa? Curățând ficatul, tu îți echilibrezi sistemul hormonal. Cât de rapid te recuperezi după un efort? Așa că durează mai mult. Vrei să știi de ce? Nivelul tău de energie în raport cu ceea ce vrei să faci este mult sub cât ar trebui să fie. Toată energia se află în ficat. Astfel că poți să fii cel mai echilibrat emoțional și cel mai echilibrat mental. Dar dacă nivelul de energie al corpului tău fizic nu se ridică la performanța pe care tu o faci mental și energetic, atunci nu reușești să dormi, nu reușești să te relaxezi. Înscrie-te la minicurs.